Oh, ce frumos! Oh. Eu? Nu. Sigur? Nu. Am vrei să stau cu mine. Nu. Tu vezi, eu stau cu tine. Nu. Ce faci? Nimic? Nu. Toți mâna pe buca mea? Nu. Tu ești un nesimțit. Mi-am vreau de putevele. Tu ne-ai luat putevele. Cum le-ai luat? Dă-mi putevele înapoi. Dă-mi putevele înapoi. Pot izbărvi cu tine. Mi-am primit putevele înapoi. Ce-ai făcut tu? Cum? Tu ne-ai luat putevele. Stai, Nu. Nu mai. Și te-am scăpat de dânsa, la ce de ascuns. Ce să odihnesc, leacă. E bună asta. Nu! Nu! Stai! Stai! Lasă-mă în pace! Nu! Nu! Mă joc cu piciorul ăsta. Nu! Lasă-mă în pace, ce vrea mea? Nu! Nu! Lasă-mă în pace! Lasă-mă în pace, lasă! Eu sunt ocupat! Nu!
Nu, nu bună. Nu, nu. Lasă-mă în pace, nebună! Nu, și tu e la mine! Ce-mi faci? Nu! Nu! Vreau înapoi. Te-am prins! Ai crezut că sunt de mine? Lasă-mă! Tu ia mine la putievile! Doamne, mă Cum tu nu? Dă înapoi putievile! Pălește-mă aici! Pălește-mă! Frață! Unde?